Provoc depresii, complexe, obsesii și proteste. Până regi și contese cer concesii și comprese. Să îmbrace jachete, caschete, să hațe macete și orice le mai încape în poșete, păjete. Vor să înceapă vendetele, harp în groapă pamfletele astea ce au etichete de vedete din eprubete bre. Moi cum e puretele, îi lansăm ca pe rachete, că tot papă din lansete, tot căcatul din casete. Agic ca un pahar cu cola pe stomacul gol, aduc ebola ca în Angola. Nu scăpați nici cu costumul ăla gros al vostru și scandalul monstru sacru, că nu-s prostul care să accepte că păstru spar cu execuții magistrale, ce-și cel puțin radicale față de politici liberale și critici penale. Dar ce trebuie să știm principale, că-s original, nu-ți dau chimicale criminale ca minimalele de tehnival, ci chintale de zicale muzicale în porții medicinale, vitamine vitale, activității tale mentale, pasnic antiviral al sănătății dumitale, plus că cerneală pe coală, scoală în picioare popoare și inima spate tare, o simți cum palpită, dar ești atât de uimit de zici că scriu în sanscrită. Predic dezlănțuit cu o tehnică desăvârșită, ce drea deosebit pe orice tip de beat regită și nefiind tocmit, gândind morbid, pentru regim se tric un fel de Freddy Krueger liric vorbind. Sună trâmbițe în ulițe când prin cârtițe în undițe, dar și târtițe de bufnițe în suliței de pulițe. Titai Săgazu, pasnic în fața păgânilor ca Mihai Viteazu, obraznic în fața stăpânilor. Dar românii cu obrazul gros nu se sesizează deloc și atunci le bat obrazul până se subțiază de tot. Gata roboți, mi se pune pata pe toți, că n-aveți pic de consistență ca vata pe băți. Total nedemn de înaintat și acești epicon clown, cu zero demnitate și gândire de sindrom down, defrișind aiurea, distrugând pădurea și o să îngrop exact acolo de unde au scos securea. Provoc asediu, am boală să vă dau foc la sediu, că vă guardeți cu vrăjeală ca în Evul Mediu. Și când o luați pe miriște, vă cer niște liniște, să pot să-mi fac filmul și după 2015, că stai doar un episod. Serialul meu n-are pilot sau epilog, dai cel mai ieftin drog dacă ești milog. De-aia scenariul e scris imediat ce ies din bloc și văd păpuși gesticulând, dar îl aud pe ventriloc. Nu-i cred pe lider în fapt, îi văd drept ținte, fac sute de filme în cap, un fel de Spielberg în rap.